Am găsit o poezie foarte șmecheră la Timpres și am zis că ar fi păcat să nu o împărtășim cu voi. Și am încercat să o recităm și nimănui nu i-a ieșit să o recite exact cum trebuie. Ori greșea un cuvânt, ori greșea o chestie. Așa că te provocăm și pe tine să reciți poezia asta, să te filmezi și să te punem într-un articol și într-un playlist special pe YouTube. Era friglind din soase zăvi, se tot girau gimbau în ob, numai ninsoare în borgovi, când momii sor de șciob. Păzea, vrag fiu de trâncăvici, fălci care înhață gheară rea, hâldul zborbor zboară de pe aici, frumoasnicului, păzea! El spadolo cât ai clipi, lungul cătă pe scârlățat, pe pas făcut la dum din tri, pe gânduri cufundat. Și cât pe gând el stă hătduș, cu ochii în flăcări trâncăvici, suflând venea galop pe sus, vol prin gros de siș. Hundoi, hundoi! Ca în oase moi, grăvăl te-i străpunge, zgrunț, grunț, grunț! Mort îl lăsă și tigva-i luă, glapă înapoi zglobunț. Și-ai omorât pe trâncăvici, oh, fătul meu gloluminos, o zi fruslavă, oh, hei, oh, hu! Hulu băia voios. Era frig vrind din soase zăvi, se tot girau gimbau în cod, numai ninsoare în borgăvi, când momii sor de șciob. E chiar atât de greu, nu sta deoparte, hai vino și tu recita acum, răcită pe trâncăvici în drum.